Așa bunul Dumnezeu a dorit ca în această zi însemnată pe această lume a venit a doua mea jumătate. Iubitule, în a doua zi de iunie, la bochetul vieții tale, a 38-a petunie și-a desfăcut primele petale. Și cu mare bucurie, în această zi aleasă, eu, Vera, scumpa ta soție, ți-am pregătit o felicitare super de frumoasă. Scumpul și dragul meu, cred că din voia bunului Dumnezeu mi-a ieșit în a vieții mele cărare pe când eram într-o depresie foarte, foarte mare. Prin luna decembrie ne-am cunoscut și chiar din prima oară, dragul meu, am simțit. Atunci, tronc la inimă mi-ai căzut și de tine, puiule, m-am îndrăgostit. Chiar din prima lună de iarnă mi-ai fost zi de zi în preajmă, m-ai ajutat de mi-a fost greu și tu, scumpule, ai fost și ești îngerașul meu. Dar, deja, prin luna aprilie, te-ai gândit ca să formăm cea mai frumoasă familie. Și atunci eu, cu cea mai mare bucurie, am acceptat ca să-ți devin soție. Te-au îndrăgit ca pe un fecior și socrii Dumitru cu Svetlana, dragul meu. Și cu dragoste, azi ți-au pregătit un frumos cadou, o cruciuliță de aur, ca să te apere în viață de tot ce este rău. În această zi din calendar, când tu, îngerașule, ești omagiat, eu îți doresc să fii puternic ca un stejar și cel mai fericit din lumea aceasta, bărbat. Să rămâi în continuare tânăr și frumos, să ai parte de fericire multă, multă, dar principalul să fii sănătos și să ne trăiești o viață cât mai frumoasă și lungă. Ce aș putea azi, puiule, să-ți mai doresc? Eu, Vera, soția ta iubită, vreau să-ți spun că la infinit te iubesc și îți mulțumesc că mă faci zilnic cea mai fericită.